Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore din tarotul de Marsilia, numărul 6, Îndrăgostitul. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea și acțiunea, ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, iar ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Prima întrebare care se pune privind arcana 6 este: care este direcția privirii și care este poziția corpului? Dar nu avem o singură privire, pentru că avem 3 personaje și un înger în cer și fiecare are altă direcție a privirii. De aceea, arcana Îndrăgostitul reprezintă multiplicitatea. Atunci când arcana 6 apare într-un tiraj, există multe posibilități oferite consultantului, multe direcții disponibile de a alege un drum, multe oferte, poate multe angajamente care încep în același timp, poate multe persoane pe care le va întâlni. Cum există o multiplicitate de priviri și de corpuri în picioare, în acțiune, deducem că este o arcană activă. Există ceva activ și concret în acest stadiu, nevoia de a face o alegere. Picioarele personajelor pe sol indică latura concretă și materială a arcanei. Dar ceea ce este interesant în partea de sus a arcanei, 3 raze ating cadranul arcanei, deci o parte a acestei arcane tinde spre spiritual și divin. Încă o dată, arcana Îndrăgostitul ne indică că în acest stadiu suntem conduși de emoții și de senzații, ceea ce este indicat în partea de sus a cărții, dar datorită acestor emoții și senzații vom face gesturi materiale și concrete pentru a ne manifesta impulsurile. Toate personajele sunt active, privirile sunt atât în stânga cât și în dreapta arcanei. Pe de o parte este o arcană extrovertită, pe de altă parte este o arcană introvertită. Și este normal, pentru că Îndrăgostitul este foarte conștient de ceea ce se întâmplă în interiorul lui. Definiții precum reflectarea, îndoiala, compararea, dorințele, sentimentele, emoțiile, toate acestea au de-a face cu latura introvertită, cu scopul de a se deschide diferitelor impulsuri spre lumea extrovertită. Cum facem să înțelegem o carte de tarot în câteva minute? Trebuie să revenim mereu la esența cărții pentru a fi capabili să o adaptăm la orice situație pusă în discuție de un consultant. Esența arcanei Îndrăgostitul este descrisă în 4 cuvinte cheie: răscruce, multiplicitate, alegere, dorință. Când arcana este extrasă într-un tiraj, asta indică că consultantul se află la o răscruce de drumuri. Are de ales între 2 direcții, simbolizate prin cele 2 personaje feminine. Tocmai pentru că consultantul se află la o răscruce, are de făcut o alegere. Totuși, arcana Îndrăgostitul nu simbolizează noțiunea de a face o alegere, de a lua o decizie, ci simbolizează mai degrabă noțiunea de a se afla în fața unei decizii, a unei alegeri. Deci consultantul este în procesul de comparare a diferitelor posibilități. Iată de ce, în stadiul Îndrăgostitul există multiplicitate. Există cel puțin 2 căi posibile, dar pot exista chiar mai multe. Numărul razelor din jurul îngerului ne indică această posibilitate. În stadiul arcanei 6, Îndrăgostitul discută, compară, testează, analizează diferitele oportunități pentru a fi în măsură de a face o alegere. Își manifestă tinerețea inimii și a spiritului, își manifestă frumusețea și latura artistică. Prezența îngerului, a lui Cupidon, ne indică noțiunea de dorință. Cu arcul întins, Cupidon așteaptă exprimarea dorinței Îndrăgostitului. El vrea să satisfacă o dorință, un impuls. Arcul întins ne indică tensiunea existentă de dinaintea alegerii. Îndrăgostitul se află în perioada de flirt și de seducție, când dorința nu a fost încă exprimată. Calea nu a fost încă aleasă. Vom vedea în următorul video că în stadiul 7, arcana Caleașca,
Se ia într-adevăr decizia, se alege calea într-o singură direcție. Când arcana îndrăgostitul este răsturnată într-un tiraj, răscrucea este dificilă, dorințele sunt prost gestionate, alegerea este dificilă sau rău făcută. Consultantul pune totul la îndoială, îi lipsește încrederea, are teama să-și asume responsabilitatea deciziei, riscă să facă o alegere rea, îi este dificil să aleagă, este infidel, superficial, seducția sa este neautentică. Pentru că îndrăgostitul în poziție dreaptă reprezintă multiplicitatea, în poziție răsturnată poate indica faptul că este imposibil pentru consultant să aibă acces la toată multiplicitatea existentă. Poate cel mult să obțină o parte dintr-un întreg. Poate fi vorba despre o muncă cu timp parțial, poate fi vorba despre o parte din suma pe care speră să o obțină. În concluzie, nu va primi tot ceea ce va dori. Numele acestei cărți nu este așa cum este numită de obicei îndrăgostiții la plural, ci este îndrăgostitul la singular. Totuși vedem personaje diferite, 3 oameni și un înger, pământul și cerul. Care este îndrăgostitul? Personajul central, cel din dreapta, sau poate Cupidon care indică cu săgeata din cer? Este momentul în care încetăm să ne imaginăm ce ne-am dori pentru a începe să facem ceea ce iubim. Arcana este asociată cu a 6-a zi din creație, întâlnirea dintre creator și creația sa. Tonalitatea majoră a acestei arcane se referă la plăcere și viață emoțională. Acesta este motivul pentru care este atât de complexă, de bogată în semnificații contradictorii. Arcana deschide calea către nenumărate proiecții și pot fi atribuite mii de interpretări, care pot fi adevărate la un moment dat. Ce se poate întâmpla în acest trio? O ceartă, o târguială, o alegere, o uniune? Cele 2 personaje din stânga și din centru se privesc, în timp ce personajul din dreapta privește în gol. Umanitatea întreagă poate fi cuprinsă traversând această carte. Relațiile dintre protagoniști sunt ambivalente. Poziția mâinilor personajelor este interesant de observat în mod particular. 5 mâini în poziții diverse simbolizează complexitatea relațiilor în joc. Primul personaj, la stânga cărții, pune mâna sa stângă pe umărul celui de-al doilea personaj, într-un gest de protecție sau de dominare, pentru a-l împinge sau pentru a-l reține. Bărbatul are mâna sa dreaptă îndoită pe centura sa. Se poate observa că centura are 3 bande, precum centura femeii din stânga. Centura este simbolul dorinței. Acest detaliu unește cele 2 personaje. Dar a cui aparține mâna care atinge pântecul femeii din dreapta? Dacă bărbatul atinge pântecul tinerei fete, direcția privirii sale se îndreaptă spre stânga. Arcana va avea semnificații diferite dacă considerăm că este brațul fetei care își protejează pântecul, înțelegând că băiatul are mâna sa la spate. Femeia din dreapta poartă o diademă cu 4 flori, a câte 5 petale. Ea poate să reprezinte o bună conștiință, poetică și solidă. Mijlocul violet al florilor concentrează înțelepciunea iubirii și capacitatea de sacrificiu. Femeia din stânga poartă o coroană cu 5 frunze verzi, prinse pe o diademă roșie. Dacă acceptăm că este vorba de frunze de dafin, putem spune că are o mentalitate de triumfătoare sau de dominatoare. Atât cele 5 foi de dafin, cât și cele 5 petale ale unei flori fac trimitere la cunoașterea și credința dobândită în stadiul 5, arcana precedentă, Marele Preot. Se pot face speculații la infinit asupra relațiilor celor 3 personaje. Un băiat care prezintă logodnica sa mamei sale, o femeie care își cunoaște soțul cu ajutorul unei rude, un om care are de ales între 2 femei, interpretarea tradițională între viciu și virtute. Interpretările sunt inepuizabile.
Totul ne conduce să spunem că îndrăgostitul este o arcană relațională, care reprezintă începutul vieții sociale. Este prima arcană unde sunt diferite personaje prezente la același nivel. Este o arcană a uniunii și a separării, a alegerilor sociale și emoționale. Pământul în trepte de sub picioarele personajelor semnifică că pentru a ajunge la arcana 6 trebuie să se facă o muncă prealabilă, psihologică, culturală și spirituală. Abia așa ajungem să realizăm ceea ce iubim, ceea ce ne place. Ortografia cuvântului îndrăgostitul în limba franceză cu litera V în locul literei U creează o legătură vizuală și sonoră cu cuvântul Dieu, Dumnezeu, din arcana 16, Maison de Dieu, tradusă Casa Domnului. Denumirea arcanei, cuprinsă între două zone hașurate, precum două resorturi, indică tensiunea care se poate crea în planul material atunci când ne aflăm în fața unei alegeri. Soarele care varsă razele sale peste întreaga scenă reprezintă marele îndrăgostit cosmic, divinitatea, ca sursă a dragostei universale, care ne conduce la dragostea conștientă și necondiționată. Micul Eros, în reprezentarea unui copil, trimite mesaje și ne sugerează că dragostea se reînnoiește constant. Carta de tarot, îndrăgostitul, este în legătură cu litera F și cifra 6. Dintr-un punct de vedere grafic, litera F seamănă cu litera E, căruia îi lipsește partea inferioară. F are avantajul de a fi orientat mai mult spre lumea spirituală și intelectuală decât spre latura materială. Această percepție aduce literei F cuvinte precum elevarea conștiinței, evoluție spirituală, detașare, dezinteresul materiei, dar poate de asemenea să ne trimită către lipsa ancorării sau către dificultatea de a materializa sau a concretiza. În numerologie, cifra atașată literei F este 6. Vibrația pozitivă a lui 6 acordă literei F cuvinte precum simțul responsabilității, intuiție, armonie, conciliere, familie, întâlnire, uniune, construire, consolidare, atașare, sensibilitate artistică. În vibrația negativă, cifra 6 aduce neliniște, intoleranță, sacrificiu, căutarea perfecțiunii, inflexibilitate sau negarea emoțiilor. În numerologia tarotului, 6 corespunde primului pas în ascensiunea către cer. Simbolizează pentru prima dată că facem ceea ce ne place pe toate planurile. Dincolo de considerentele materiale, facem ceea ce ne place. Dintr-un punct grafic, observăm că îndrăgostitul este situat în centrul arcanei și că este în punctul de intersecție a altor 3 personaje, cele 2 femei și îngerul din cer. El stă în picioare, predispus la acțiune, dar încă nehotărât. Picioarele sale, orientate în 2 direcții diferite, exprimă confruntarea cu o alegere sau o ezitare între 2 căi. Picioarele sale expuse fără protecție arată pe de o parte vulnerabilitatea, asumarea riscurilor și confruntarea cu insecuritatea sau capacitatea sa de a materializa dorințele. Între picioarele sale se poate observa grafic forma unei case. Arcana îndrăgostitul, datorită responsabilităților și angajamentelor, implică asumarea și onorarea lor pentru a putea avansa. Culorile hainei personajului central arată că îndrăgostitul este influențabil, profund uman și ne informează despre diversitatea gândurilor pe care le animă. Remarcăm 2 planuri distincte în arcană. Primul plan este între îndrăgostit și cele 2 femei, cu picioarele ancorate în sol. Încălțările de culoare roșie arată că are încredere, acționând într-un mod concret, fiind liber să aleagă direcția pe care o dorește. În al doilea plan se află un mic înger
cu un arc în fața soarelui care își împrăștie razele sale. Acest înger este prima reprezentare divină în tarotul de Marsilia. El este chiar principiul începutului și a puterii de creație, Big Bang. El este ecoul planului ceresc și reprezintă forța exterioară care poate să se manifeste independent de dorința îndrăgostitului, pe care nu o putem controla. Îngerul, care indică alegerea prin săgeată, simbolizează că parcă așteptăm să vină cineva de sus, divinitatea, să ia decizia în locul nostru, simbol al ezitării, neasumarea responsabilității alegerii făcute. Vrem ca o altă conștiință să facă alegerea în locul nostru. Îngerul mai simbolizează în varianta pozitivă și conexiunea la sinele superior, la mesajul divin, la intuiție, atunci când facem alegeri. Această corespondență oferă literei F cuvinte precum acceptare, alegere, liberul arbitru, afirmare, îndoială, renunțare, dualitate între ideal și realitate, confruntare, separare și renunțare. În cadrul interpretării unui prenume sau a unei identități, literele care înconjoară litera F informează asupra ceea ce căutăm să unim și spre ceea ce tindem să ne îndreptăm sau să ne apropiem. F pune de asemenea în lumină punctele în care ne simțim separați. Cei care au cifra 6 în data nașterii vor manifesta o formă de tinerețe a spiritului, o tinerețe a inimii, indiferent de vârsta persoanei, ca și cum ar avea un aer tineresc, ca și cum s-ar comporta mereu vioi. Persoana este mereu curioasă, indiferent de vârstă, va pune mereu întrebări, va face mereu alegeri, se va îndoi, va încerca mereu să înțeleagă diferitele puncte de vedere, va discuta mereu cu cât mai multe persoane cu opinii diferite pentru a înțelege toate fațetele subiectului în discuție, pentru a înțelege toate fațetele situației abordate. Persoana cu numărul 6 în data nașterii este un om foarte entuziast, un om interogativ, va pune multe întrebări, va intervieva persoanele din viața sa, este cineva care va iubi dialogul, care va iubi să vorbească și să se exprime. Când îndrăgostitul este într-o zi proastă, persoana care are acest arhetip în data nașterii lui cade în îndoială datorită multor interpretări și multor răspunsuri, datorită multor opinii. Va termina prin a ezita să aleagă, prin a nu fi sigur de nimic. În cele din urmă se îndoiește că își pune întrebări. Îi va lipsi încrederea, sunt 100 de persoane în jurul lui care îi dau 100 de puncte de vedere. Este el care are dreptate sau este celălalt? Acest fel de lipsă de încredere se poate instala când nu este în direcția cea bună, când este într-o zi proastă. Persoana cu arhetipul îndrăgostitul poate căuta să se justifice, să convingă pe ceilalți într-o conversație. Ba mai mult, va încerca să se convingă pe el însuși. De aceea trebuie să facă atenție, să revină la entuziasm și dialog, fără a cădea în îndoială, în lipsa încrederii și a justificării. Din punct de vedere al analizei referențialului unui cuplu, unui parteneriat, arcana îndrăgostitului indică un cuplu, un parteneriat, care poate să înflorească atunci când urmează o cale artistică. Fiecare va trebui să-și urmeze dorințele. Dacă unul din cei doi este frustrat sau se sacrifică din dragoste, la un moment dat se vor trezi într-un impas. Pentru a găsi armonie este nevoie de dialog care să ajute la luarea deciziilor. Există în acest cuplu și în acest parteneriat teama de a eșua, ezitarea de a-și asuma o decizie, o responsabilitate, precum și nevoia de a controla pe celălalt. Este un cuplu, un parteneriat care va găsi echilibru încercând să-și realizeze dorințele. Astrologic, această arcană corespunde zodiei Balanță, cel mai sociabil dintre toate semnele zodiacale. Balanța este semnul care, în plan sentimental,
Este incapabil să trăiască singur și caută mereu un prieten în partenerul său. Este senzual, afectuos, delicat și atent, dornic să placă celuilalt, dar, din păcate, este nestatornic, nehotărât și capricios. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de Marsilia de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.